Nu aia ca na. Start. Nu e bine. Bagă lingura în gură. Mai tare o tai el. Nu da așa tare, bă. Dar bagă mâinile la spate, să joc cu mâinile. Vite roșie. Dar ja nu era asta chiar. Hai. Hai că nu. Hai că filmez, am hai mă, ca și nu să trebuie. Serios, mai în una. Dar pise de roș, bă, pise de roș, nu râde. Tu nu știi ce faci. El știe, uite-te la el, lasă capul jos, Ebi. Nu, mă, uite-te, lasă, mă. Nu, mișto, dar lasă capul jos capul, vezi? Măi, dar prinde-o tare cu gință, mă. Lasă, nu